Ok, salutare toată lumea, bine v-am găsit astăzi la primul episod de Benji Star. În introducere, aș vrea să vă spun că pe mine mă cheamă Florin și o să încep o serie de survival. Dar acum, ca să nu mai lungim, haideți să intrăm în pâine. O să facem o lume single player, aici am făcut o lume și dăm delete, că nu e bună, m-a spawnat de fapt pe... cum se numește, o insuliță în mijlocul oceanului. O să-i dăm numele bla bla like. Alte din nou. Armin bonus chest îl pun chest. Game mode survival cranium. Perfect. O să încep și nu procedăm prea rapid această serie. O să fac și încă una și să fie pe game mode hard. Ok. What the fuck? Atâtea oi? Bă, domă drept. Bine. Avem un sit mișto. Încerc să mă gândesc să bag un sit, dar să încerc așa. Să văd ce sit îmi dă, dar dacă tot îmi dă un mișto, bă, îl păstrăm pe ăsta. Avem și animale tot. Cel puțin știm că nu să murim de foame. Avem și căluți mișto. Cea mai bună parte e că nu o să trebuiască să mergem vreo câteva mii de mile să facem un pat. Avem și văcuțe, tot din frumos. Este numai bine. Îmi fuge mouse-ul. Ca frica să merg așa că să plecăm. Ia stați puțin să fac o poză la coordonate. Ați prea multe inuri. O să mă iau și da. E perfect ce mi s-a întâmplat.
Și să fac casa pe aici prin apropiere. E și un loc bun de casă. Și avem și multe oi prin jur. Poate ne facem o fermă de... Mai să luăm Newton? Nu Newton. Wow. Cine am o fână? Ok, nu știu, am uitat. Că știam. Mă, că am uitat. Cum se numea? Veciu, dacă nu mai știu. Ok. Nu știu să ceva o să spară cuvintele. Dar cred că o să încheie episodul aici pentru că e primul nostru episod și nu vreau să fac scurt pe parcursul să le facem cât mai lungi. Și da, cam atât acest episod. Dacă v-a plăcut, nu uitați să vă abonați, să apăsați butonul de like și noi ne vedem. Pa, pa!